Am organizat această întrunire ca să lucrăm pentru congresul din toamna anului viitor și la această întrunire ne-am adunat cu toții ca să inventariem problemele cu care se confruntă etnia noastră, limba, credința noastră, care este situația tuturor operelor de artă, a tuturor clădirilor, biserici, cimitire, tot ce au făcut a românii noștri și astăzi nu avem nimic. Și să vedem cum... V-ați fac un mic... Da. Și cum putem să le rezolvăm aceste probleme și fiecare din statul respectiv să spună ce probleme are și cum le putem rezolva. Toate aceste lucruri le vom discuta în orele următoare, astăzi, mâine și sâmbătă, când vom avea ședințele de lucru. Eu nu vreau să fac una traducere zbor cu zbor, cât și cum zis doamna Chirața Amelia, tutti vale zburăm paradă, după aia după desclidare, noi va sarmânem și va luăm paradă. Amatora ca să duchiți ațeții, nu știu, limba română, îți duchiți niheamă, este adunarea noastră, ți-o adrăm practic înaintea a congresului țivasip de primăvară, ca să vedem cum va să aterizăm acel congres, câte limba năchiari și lipsește și mulierii și toți ne scumbusim, dar să vedem ce adrăm cu limba românească, cu ațelii monumente și cu ațelii clironomii averți în armasele de la stripipâni, câte la multe le se așteaptă sărătoarele și nu știm țiva și lipsește, tot este să le discuțăm, să le vedem pe aradă, să le luăm. Am așa cum zice, este maș îmi dau o idee, ați spus doamna Amelia. Acum voi vorbi pentru oficialitățile din România. Pentru că celelalte probleme le vom discuta în ședințele de lucru. Și vreau pentru avocatul poporului, pentru președintele României, pentru Parlamentul României, pentru primul ministru să citesc un dodecalog al academician Matilda Caragiu Marioțeanu. Spune așa la confesiuni: acest dodecalog al românilor reprezintă credoul meu științific asupra ființei denumită armânt. El este rezultatul unui proces îndelungat care durează de 68 de ani de la nașterea mea și care se explică prin o excelentă cunoaștere a limbii mele materne, vorbită în familie de părinții mei Nico Caragiu și Atina Papastere și bunica mea maternă Dafa Pupi. Moștenire sfântă lăsată de strămoșii mei de 2000 de ani. Un respect fără limite pentru tot ce este tradiție, lege, transmisă din generație în generație, mentalitate aproape imuabilă, deși foarte iertați-mă. Da. Acum o să spun care este acest crez, acest dodecalog, ce spune acest dodecalog. El spune, doamna academician, că nu trebuie interpretat. El trebuie luat ca atare și nimic nu poate fi interpretat pentru că este foarte limpede. Spune așa: a românii, macedo-vlahii și limba lor maternă există astăzi și de 2000 de ani.
Tocmai de aceea se vorbește despre ei în secolul al X-lea, de aceea li se studiază de 200 de ani, limba este comparată cu altele, de aceea se scrie o literatură în română și pentru români. Se publică reviste, se fac emisiuni radiodifuzate sau televizate în română și pentru români. De aceea se fac congrese ale românilor. De ce nu? Orice alt grup, constituit pe baza oricărui criteriu, o poate face. Sunt surzi uriași din toată lumea, oameni ce depășesc 2000 de metri, grupuri religioase, etc., se reunesc în congrese internaționale. A românii sunt dintotdeauna sud-dunăreni. Și nu voi mai citi mai departe, pentru că nu trebuie explicat. Așa spune și domnia sa. Limba veche, română, stră-română, româna comună, primitivă, proto-româna, vorbită pe acest teritoriu, era o limbă unitară. Unitatea teritoriului, unde se vorbea româna comună, a fost scindată de sosirea slavilor între Dunăre și Balcan. Vechea limbă română s-a scindat în cele 4 ipostaze actuale ale sale, deci dialectele. A româna este limba maternă a românilor, care le conferă conștiința lor etnolingvistică. Există 2 categorii de români, autohtoni și în diasporă. Statutul a românilor autohtoni, locuit în țările balcanice, este cu totul diferit de acela al românilor din diasporă. Statutul a românilor aflați în diasporă, în România sau în altă parte, are specificul lui. Numele a românilor trebuie să fie armân, macedovlah. A românii sunt creștini ortodoxi. Ortodoxismul lor are specificul lui, spre deosebire de acela al românilor din nord. A românii trebuie să aibă un singur scop, să-și cultive limba maternă și tradițiile lor. Acest dodecalog, împreună cu foarte multe alte documente scoase din Academia Română, în care foarte mulți academicieni spun cu alte vorbe același lucru pe care îl spune Matilda Caragiu. A românii există și noi spunem că nu vrem să pierim, dar unii încearcă să ne topească. Ce am făcut noi, femeile române, până acum? Am făcut demersuri. Am făcut demersuri, ne-am dus la Ministerul Învățământului și ni s-a cerut punctul de vedere al Academiei. Că se știe, spune Ministerul Învățământului, că a românii sunt români și că au un dialect. Să-i le aducem punctul de vedere al Academiei. Am făcut un dosar în care am pus în afară de dodecalog și alte documente din Biblioteca Academiei Române. Am fost personal la președintele Academiei, i-am predat dosarul, n-a știut ce să facă cu el și l-am sfătuit să-i dea domnului Marius Sala. A spus, dânsul este chimist. Știam asta, de când a fost făcut academician împreună și cu alte mari personalități din timpurile de tristă amintire. Dar l-am sfătuit să-i dea dosarul domnului Marius Sala.
i-a dat dosarul, am așteptat răspunsul, l-am rugat să-mi dea un răspuns în scris, pentru că avem nevoie pentru celelalte demersuri. Am așteptat o săptămână, 2 săptămâni, am pus mâna pe telefon, am luat legătura cu domnul Mario Sala, mi-a spus, sigur, îmi va trimite și am spus, mă grăbesc, avem nevoie de acest răspuns. Zic, nu, eu nu vă impun. Mie mi dați un răspuns, că suntem, că avem o limbă, că avem un dialect, că suntem ce suntem. Punctul dumneavoastră de vedere. Nu, zice, eu trebuie să vă dau un răspuns științific. Bineînțeles, sunt convinsă că îmi veți da un răspuns științific. Aproape după o lună și ceva îmi dă răspunsul și vă rog să-mi dați voie să citesc aceste câteva rânduri. Răspunsul semnat de academician Mario Sala și contrasemnat de președintele Academiei. Ca răspuns la adresa dumneavoastră, vă redăm mai jos punctul de vedere al Institutului Lingvistic al Academiei. De-a lungul întregii sale existențe, începând cu a doua jumătate a secolului al XIX-lea, Academia Română a manifestat o preocupare constantă față de aromâni, sprijinind statul român în acțiunile privind păstrarea ființei lor naționale. În toate acțiunile sale, Academia s-a întemeiat pe adevărul istoric referitor la romanitatea orientală, din care a rezultat o singură limbă, limba română, cu cele 4 dialecte, daco-română, aromân, megleno-român și istro-român. Amintim în acest sens cele 2 sesiuni științifice organizate de Academia Română, limba română și varietățile ei locale, 31 octombrie 94. Și a românii și a română astăzi, 28 ianuarie 2005. Ca și, fiți atenți, comunicatul oficial dat publicității de Academia Română în 2005, din care cităm: a românii sunt o parte integrantă a poporului român, iar limba lor este româna, caracterizare dată de oamenii de știință români și străini din Evul Mediu și până astăzi. Doamna Melia, pentru că ea se doamna prea lungă, ia să întrebăm oamenii de bărgării, de tugărții, de tarvinișii, ți sunt români, sunt tu? Să ajungem acolo. Hai, lasă că ajungem și acolo. Da. Bun. Deci, oameni de știință. I-am dat un telefon domnului Sala pentru că nu mai puteam să mă ostenesc și să scriu. Și eu la calculator scriu cu 2 degete. N-am foarte multă școală. Eu sunt avocat. Nu sunt lingvist. Și am dat telefonul și am spus: domnule academician, am așteptat un răspuns științific din partea unei academii. Noi avem a românii academicieni în Academia Română, pe care dumneavoastră îi puteți consulta și aș spera, dar cred că era obligatoriu să învățați și în școală, nu în școală, dar în facultate. Pentru că sunteți lingvist. Cum ați trecut? N-ați avut timp să vă duceți în biblioteca Academiei și să vedeți ce spun ceilalți academicieni din vechi și vechi timpuri. Dar ați avut în mapă un document, un dodecalog al doamnei academician Matilda Caragiu Marioțeanu, o lingvistă. O lingvistă! Și ați citit probabil. Cum ați putut să ne dea... Dumneavoastră spuneți că limba română, celelalte sunt 4 dialecte. Păi dacă stră-româna era alcătuită din aceste dialecte și stră-româna și mai târziu unul din aceste dialecte a devenit o limbă cultă. Limba română. Păi eu am să vă spun ca un om care nu are carte. Nu are carte multă. Dacă avem 4 surori sau 5 surori, una din ele, cea mare, se mărită. Păi când s-a măritat, celelalte surori sunt fiicele acestei surori care a ajuns mamă, soție, deci a ieșit în lume și cele
celelalte cu care a copilărit și care erau egalele lor sunt fiicele ei? Eu am întrebarea asta. Dacă îmi răspundeți la această întrebare, sau o să ies pe stradă să întreb. Cine îmi poate da răspunsul năucitor pe care mi l-ați dat dumneavoastră? Dar, după această aventură, să zic, cu Academia Română, am încercat totuși să batem la niște uși. Am zis că o să găsim oameni. Eu am să vă mărturisesc un lucru. Întotdeauna am spus celor cu care stăteam de vorbă când era nevoie că există oameni culți, oameni care au o cultură în mai multe domenii, sau oameni care au cultură într-un singur domeniu, cum sunt lingviștii. Sunt culți în lingvistică sau sunt inculți ca matematicieni sau într-o altă știință. Asta nu este o rușine. Au o cultură modestă și în celelalte domenii, dar ei sunt culți în domeniul lor. Dacă pretind și dacă... Deci există oameni culți sau oameni inculți care n-au niciun fel de cultură. Dar există și semidocții care, deși n-au o cultură într-un domeniu, pretind că ei le știu pe toate. Eu am spus că în această categorie pot să trimit și academicienii care au pretins acest lucru. Deci ești semidoct. Dacă tu ai o bibliotecă întreagă și nu te bazezi decât pe comunicatul Academiei. Asta este certificatul de naștere al unei etnii. Deci, ne-am dus mai departe. Am încercat în toate felurile, dar am rămas surprinși că la una din vizitele domnului președinte Băsescu, pe care mulți l-au votat, pe care mulți l-au iubit, despre care spun mulți că a făcut multe lucruri, sigur, părerile sunt împărțite, dar era președintele României și noi, în afară, indiferent cât îl vorbim de rău pe președinte acasă, în afară este președintele României și nu îl vom critica. Pentru că eu sunt de părere că și atunci când se reclamă la Consiliul Europei o nedreptate, nu trebuie să condamnăm România. Nu România, poporul român. Este un popor primitor, este un popor pașnic, este un popor care ne respectă. Să fie condamnat fie președintele ca atare, nu președinția, președintele personal sau primul ministru. Să fie condamnați politicienii care dau dovadă că au o slabă cultură, dar sunt foarte interesați să ajungă în posturi. Și atunci, cu această clasă politică, am pățit ce am pățit. Domnul Băsescu se duce la Consiliul Europei. Și sigur că în stilul domniei sale, apreciat de mulți, chiar simpatizat, cu felul dumnealui de a vorbi, zice, comisia cu tare a făcut cu tare, dar mai are de făcut multe. În felul ăsta a dat clasă și, cum să spun, a dat povețe, a luat fiecare comisie. Ea a analizat și l-a cerut socoteală. Zice, mai aveți de lucru. Bun. Și zice, dar eu, ca președinte al celei mai democrate țări din Europa, voi face uz de toate pârghiile europene și nu numai, să-i integrez pe români în comunitatea românească. Un președinte să afirme așa ceva în Europa, unde există niște legi care se apără drepturile fiecărei ființe și care păzește nu pe toți, să nu li se fie încălcate drepturile, este o mare surpriză. Ați venit din Grecia, din Albania, din Macedonia, ne-am întâlnit și cu domnul Caracoda, ne-am întâlnit la un hotel și toți, doamna Media, să-l dăm în judecată pe Băsescu. Deși să-l dăm în judecată pe Băsescu? Cum?
s-a afirmat, domnule, dar nu-i de vină Băsescu. Cum să nu fie de vină Băsescu? Băsescu nu este de vină. Dar, ca cetățean, dar ca președinte al unei țări, ești obligat să știi că ești și președintele unei etnii care se cheamă aromâni. Pentru asta, da, dar îi va veni timpul, așteptați, dar nu este el de vină, nici pentru asta. Noi suntem de vină. Noi, pentru că patriarhul nostru s-a luptat, a obținut recunoașterea Europei. Avem o recomandare, dar noi am obținut-o, ne-am bucurat, o defilăm cu ea peste tot și stăm cu brațele încrucișate. De noi trebuie să ne luptăm, să punem în aplicare această recomandare. Și de ce? Mai mult decât atât, dacă și eu am stat, poate, retrasă, în momentul în care, în mass media, ceea ce noi n-auzim în limba noastră, nu avem o mass media, în momentul în care am văzut că Rareș Bogdan comemorează Holocaustul, sigur, și mie îmi plânge inima să nu moară un copil, un bătrân, dar așa o urgie cum a fost Holocaustul. Îl condamnăm cu toții. Ei s-au luptat, au obținut o recomandare a Consiliului Europei prin care să se studieze în școală Holocaustul. Foarte bine. O recomandare care a fost aplicată în România. O recomandare. Mai avem o recomandare în România. Foarte bine. S-a aplicat recomandarea pentru maghiari. Au obținut chiar și universități pe banii noștri și ai românilor. Deci pe banii statului român. Foarte bine, s-a aplicat și această recomandare. România e bogată, românii sunt înțelegători, românii sunt darnici. Dar stați, fraților, avem și noi o recomandare. Ce trebuie să facem? Să-i punem fundă roșie, să defilăm, să o scriem pe ziduri. De ce ne spuneți nouă că recomandarea e recomandare și nu suntem obligați? Pentru asta suntem aici. Să afle domnul avocat al poporului, domnul președinte, domnul prim-ministru, politicienii noștri, parlamentul care au făcut următoarea crimă. De la Pacea din 1913, când, fără a fi întrebați, au fost împărțiți ca o cireadă de oi la Capzestre, la 4 state, și de nu știm, cum spune cântecul, stăm cu traista în păți și suntem vânturați peste tot și nu avem niciun drept. Astăzi, de la acea pace care a fost un blestem, politicienii români și avocatul poporului Tace au emis o lege, o ordonanță a guvernului prin care au introdus o lege în Parlament să modifice legea românilor de pretutindeni și în care se stipulează că a român nu există, a românii sunt români de pretutindeni. Putem să acceptăm unde? În toată lumea aceasta, printr-o lege, dar nici în sălbăticie, printr-o lege desfințezi o etnie, o istorie, o cultură de peste 2000 de ani. Cum spune un austriac într-un articol al lui, când la Bonn era frumosul nimic, a românii aveau o academie, o adevărată academie la Moscopole, de unde au plecat numeroși vergheți în lumea toată, numeroși învățați, care s-au dus prin țările europene și poate și mai departe, și cu care acele țări se mândresc. Și noi spunem așa, domnilor, dar asta este zestrea noastră. Recunoașteți măcar că sunt a români. Asta este bogăția noastră, știința toată este dată de a români. Recunoașteți că noi v-am făcut zestrea. Nu o cerem înapoi,
Dar recunoașteți că existăm, că această avere, că aceste capodopere sunt făcute de a români. Nu s-a întâmplat așa și de aceea, astăzi spunem așa, în anul în care s-a introdus legea pentru modificarea legii românilor de pretutindeni, Europa a mai dat un nom. Pentru drepturile minoritățile și pentru ca limbile minoritare să nu piară. Și în același an, România desființează românii și limba română. Păi dar unde trăim? Ori suntem europeni și ne respectați, ori nu sunteți europeni. Și atunci, noi de asta ne-am adunat aici. Vom condamna, vom acționa chiar și în judecată, și pe prim-ministru, și pe fostul președinte, și pe avocatul poporului, să ne judecăm acasă. Aici să ne spună. S-au dus, cum credeți, domniile voastre, că s-a făcut această lege care modifică? S-a dus un domn politician în Grecia, asta este tot ce știm că a stat la baza modificării legii. S-a dus în Grecia și a vorbit cu românii rezidenți în Grecia. S-a dus și la Crușovo și a văzut că acolo erau niște aromâni care vorbeau română și își respectau tradițiile. Și atunci a venit și a introdus pe baza acestei documentări, a introdus legea. Despre ce e vorba aici? Păi români rezidenți sunt în lumea toată. Aia nu înseamnă că erau aromâni care au fost de acord să se declare români. M-au întrebat pe mine, dar l-au întrebat pe Gidă Hagi, care mândru că e român și cetățean român, care a defilat cu steagul României, a reprezentat țara unde este cetățean la un mare meci pe care l-a câștigat. Și pe stadionul cu turcii sau cu nu știu cine a fost. Și pe stadion el a fluturat steagul. Deci noi respectăm țara. Am întrebat-o pe Simona Halep, care a dat un interviu foarte frumos și a zis, eu sunt armână și sunt mândră că sunt armână și că sunt altceva. S-au simțit și Dmitrevu. Cum adică altceva? Da, zice. Eu sunt armână, nu sunt tădăroaică, nu sunt română, sunt altceva, sunt armână. Deci, nici măcar personalitățile nu mi le-au întrebat. Vreți să fiți români? Sigur, există. Și întotdeauna ni se spune, nu putem să vă aplicăm recomandarea, nu putem să vă dăm niște drepturi, pentru că voi nici nu știți ce sunteți. Unii spun că sunt români, unii spun că sunt români. Cine are dreptate? Firește, toți au dreptate. Și unii și ceilalți. Păi pot să-l oblig eu pe Caramitru să spună că e român? Nu, el vrea să fie român, este treaba lui. Dar nu mă obliga pe mine. Sau pe ceilalți. Deci, noi nu condamnăm pe nimeni, noi nu încălcăm dreptul nimănui de a se declara ceea ce este ființa lui, care este religia lui. Noi, cei care vrem să fim aromâni și nu vom pieri niciodată, că armânul nu chiare, noi suntem armâni, avem o credință. Și cum spune Matilda, religia noastră are ceva diferit de cealaltă religie ortodoxă. Deci este religia mea, pe care vreau să o știu și să o las moștenire. Este limba inimii mele. Deci eu, român, vorbesc limba pâinii perfect și mă angajez să muncesc în această țară. Dar nu vreau să uit limba inimii. Domnule Băsescu, domnule prim-ministru, ați fost cumva în nordul țării? Ați văzut câți copii de români nu știu să vorbească limba română? Știți câți oameni din acea zonă nu știu să vorbească limba română? Și când reporterii i-au întrebat, dar de ce vorbiți ungurește? Pentru că așa am fost crescuți, pentru că asta vorbim în casă, pentru că asta este limba cu care ne angajăm și, da, de unde știți că sunteți români? A, zice, câteodată vine câte un preot și ne ducem la biserică. Și așa
aflăm că suntem ortodoxi români. Domnilor politicieni, Parlamentul României, vin și alții peste noi. Vreți să desfințați limba română? Vreți să desfințați România, să o dați altora? Duceți-vă acolo! Aveți grijă de românii noștri de aici, aveți grijă de românii de afară. Foarte frumos că ajutați cetățenii români. Dar nu încercați, omorâți românii, omorâți limba română acasă și încercați pe alții să-i faceți români și să le stingeți limba. Nu se poate așa ceva. Ori, este și vina noastră. Au fost oameni politicieni de-a lungul secolelor. Câți avem, nu vreau să vă rețin, câți români au fost mândria Greciei, câți români au fost mândria Albaniei și așa mai departe. Am avut prim-ministru în Grecia, Coleti, care a scos din groapă Grecia, care a fost stimat de toate ambasadele europene, care era un ilustru prim-ministru. Haideți, români, cereți ajutorul și a românilor. Avem flăcăi, avem femei deștepte, învățate, avem tineri buni și în bănci, și în Parlament, și peste tot. Încercați și pe românii să salvați România. Nu numai cu cei care ne fură, vedem dosare la televizor și niciun furt adus înapoi. Haideți să încercăm și noi să punem umărul fiecare în statele în care trăim, să spunem și noi românii suntem în stare. Avem în Macedonia, avem o doamnă în minister. Nicolova, Maria Nicolova. Foarte frumos. Dar acolo noi trebuie să o sprijinim. Să vă duceți acolo, să-i spuneți de ce aveți nevoie, să vă ajute. Nu se poate altfel. Deci, închei aici, pentru că nu vreau să răpesc din timpul de lucru care îl avem, nu pot să abuzez de timpul doamnei, dar public solicităm audiență la avocatul poporului, audiență la președintele României, audiență la primul ministru, deși aș vrea să vină un altul, să n-aibă onoarea el să ne ajute, și audiență la camerele Parlamentului, la președinții celor două camere. Vrem public aceste audiențe, pentru că facem în scris, nu primim niciun răspuns. Vom trimite încă o dată și în scris, dar public cerem aceste audiențe pentru că nu facem uz nici de bombe, nici de atentate. Nu! Noi cerem pașnic ce? Să rămânem în viață. Să ne cinstim morții, să ne cinstim neamul din care ne tragem. Deci nu se poate să ai soluții numai pentru atentatori, pentru violență, pentru cei de care ți este teamă că te vor da jos din Parlament sau ca ministru de acolo. Nu! Avem nevoie de oameni cu coloană vertebrală, de oameni, cum spun armânii, cu mintea arații, cu mintea rece, cu sufletul cald și cu obrazul subțire. Eu sunt convinsă că niciun armân, dacă ajunge în Parlamentul României sau prin ministere, nu îi se va încinge mintea să vadă ce poate să fure, ce interes personal să-și facă, îl va durea sufletul, inima pentru problemele acestei țări și va avea obraz. Niciodată armânul spune, ochii să iasă, numai să nu-ți iasă. Ochii să-ți iasă din cap, să nu-ți mânjești numele. Deci niciodată. Haideți să-i convingem că putem și noi, românii, și noi, armânii din toate țările, să ne ajutăm țările să ne fie și lor bine, să ne fie și nouă bine. Vă mulțumesc!
Tora di pișcurtul, vă spun că te-ați ținut ochi căsir. Prota, doamna Amelia Adrău, un scurtă prezentare a ților 12 averuri. Ți sunt tot tricutit do decalogul armăilor, îngrăpsit de academician Matilda Caragiu Marioțeanu, ți avea zărțini hrubiști tu gârții. Și eu spune limpidi tu Sonia, este valid ghivăsim și de aia că lipsește armonii să-și țină limba de dadă și tradiția și pistea. Știu mileniul de Tora. După aia doamna Meghea n-a dus un apandisiți ulola, una căftare ți față la Academia Română. Tu ți mă trăiește statutul a limbii armânească, cât se ațali vale zburâm ți apandisilo și tu ți dusi doamna Meghea. Matora ca să nu ținem doamna consilier, Sandra Pralo, ca curimica onoare Hristusim că vine să ne ascultă și să audă câftările a noastre. Da, vai dau zborul, dar să ne spun minduiara, andicra de aesteții fără spusi avat. Vă rog, domnule. Da, da. Doamna Sandra, vă rog. Mulțumesc frumos. Mă numesc Sandra Pralong, sunt consiliera președintelui pentru relația cu românii de peste graniță. Am venit aici pentru că este un congres al femeilor române de pretutindeni. Organizat de femeile române de pretutindeni și am venit să vă salut din partea președintelui României. Și sper să nu vă decepționez dacă remarcile oficiale se opresc aici, pentru că am venit mai ales să ascult care sunt problemele. Doamna președinte a făcut un discurs foarte înflăcărat, care m-a emoționat și pe care îl voi duce mai departe, pentru că cred în bogăția diversității și cred că aceste valori, și acum vorbesc în nume personal, dar cred în asentimentul tuturor, că valoarea care vine din respectarea identității și a valorilor este cea mai mare bogăție a unei țări și nu pot să nu mă impresioneze acest proverb, cum că armânii au mintea hrații, sufletul cald și obrazul subțire. Cred că cu toții ne stă bine să fim așa. Deci, într-un fel, probabil că toți cei care ne identificăm cu aceste valori suntem armâni. Toți românii sau români, da. Exact. Exact. Vă mulțumesc foarte mult. Nu-mi place deloc la conferințele în care vine un invitat și pleacă, dar o să vă cer îngăduința să mă retrag. Am avut privilegiul să ascult un pic de armână și mi-a plăcut foarte mult. Mi-a plăcut mai ales că la voi cuvântul pentru cuvânt am înțeles bine, zbor? Da. Deci mi se pare magic cum în această uniune între română și armână tot ce clădește cuvântul zboară. Vă mulțumesc foarte mult! Mulțumim și noi, domnule. Și ca un semn al prețuirii și al mulțumirii că ați fost alături și sper și mai încolo, avem un mic cadou să vă amintească permanent de noi și pentru colaborare ulterioară. Vă mulțumesc. Vreau să mai spun un lucru. Sunt cineva care a militat mult pentru egalitatea de șanse și vreau să vă spun că este prima oară că văd un congres organizat de femeile de femei, care include atât de mulți bărbați și vă felicit și vă felicit să păzească
că așa, să vă sprijine atunci e cel mai bine. Vă mulțumesc și vă felicit și vă mulțumesc din suflet. O frumoasă. Cum se zice mulțumesc? Haristo. Haristo. Am familie din Grecia, din Kefalonia, așa că Haristo. Vă mulțumesc încă o dată și iertați-mă că am să plec. Noi vă mulțumim pentru prezență și nu ne uitați să ne transmiteți O mesaje. să rămânem în contact, o să rămânem în contact și o să... Și aștept ziua audienței. O să mijlocesc acele audiențe pe care pot să le mijlocesc. Mersi. Am luat Susana. Vă mulțumesc. Noi vă mulțumim. Noi vă mulțumim. La revedere. La revedere cu drag. Încă o dată vă mulțumesc și eu vă mulțumesc. Trebuie să faceți politică. Intrați acolo, că faceți o diferență. Așa. Dacă ne sprijiniți. Cu tot dragul, la revedere. Cu tot dragul. La revedere. Doamna, și vă rog să mai transmiteți un lucru. Că dacă este nevoie pentru a ne câștiga toate drepturile, să ne declarăm minoritate, noi n-am făcut-o din respect pentru România, ne declarăm minoritate. A românii sunt minoritari peste tot în afară de țările de unde s-au născut. Suntem minoritari, dar cetățeni de rangul întâi. Noi vă mulțumim. Cu tot dragul. Haideți să vă conduc și să noi vă mulțumim. Eu cu voi, când vizui oameni ce îi știam și mi cresesc că i-am pe inimă și alții ce îi bag pe inimă. Îmi pare mai bine că eu hiu de vatra a românilor, hiu de pintul. Și Dragoș era muntele. Am înapoi. Eu voi vă petrec așteptați zi cu lecții de psif, eram în coadă. Deci voi vă dau seama ventul de pint. Mine ventul de pintul, vă aștept, vă iau de la Zoe și vă petrec Belgrad, vă ținem în Belgrad, că acolo vârșim ventul de pintul. Scundit la cona de țărbii de Beligrade, de la Asociata Sărbească Lunina, și este mult obrisită să ne adunăm la toți. Prota oară venim 6 inși de Beligrade, proporția cât hin acolo puțini, hin multă prezența oameni, ne hărsim ca toți ce venim de Sărbii, să avem, să vedem a câți ar rămâni un loc, ar rămâni și să tinisim doamna prezidenta a Mulierilor din României, doamna Meia, care ne călesi de dumneavoastră să vedem, să sfăturăm nici pulberea de problemele ce le-au armâine și ele armâni special, să vedem ție dream pântora, to este un plan și ți lipsește nica noi ca mulieri să drăm, să ajutăm armâna mea să nu chirem, să nu răduchim. Noi tu sărbii nu him chiruți nica ama him tuchiți. Venim oa și ne dați toți voi ajutor să ne ținem, să ne dați cuvinte, să ne ținem, să nu chirem, să nu se stingă lumina tu Sărbiei. Vă Hrăstăsescu, ticatan de sea a armăilor și soțatele Lunina va să zborească soța mea, Lila Buza, nu știu cum va fi agenda vesitora, după prânzul. După prânzul, mine
vă chinuiesc toți tu numai lumină și tu numai armănilor de Sărbii, de Beligradi. Am tinit să iau zborul de numai soțata armănilor de Vărgării și să vă petrec închiniciuni multe de toate armânile ți bănează tu nostru stat. Tinisită doamnă prezidentă mea, tinisite domnii și domnii, gine este tot să știm că de vechi fără vechi armânească, dit care feliți daimă vă screască. Multă năhărsim și Hristoții năcălisit tăzinim la estul congres al mierilor armâni de Iuțido. Minduim că cu armânescul dulce zbor vă ne spunem problemele caimații cu dor și limba noastră ți o avem, va noi mult subighem. Să ne apărăm limba și cultura armânească, Iuțido iubănează armânamea noastră. Hristo și îmbăreață congresului. Noi Hristosim stora câte să apropie oara de prânzul, zic să luăm adghe, nihamă să zburăm, de apoi să ne primează și ale zburăm de apoi pe Aradă tuti de la 3 scata când o ne adunăm de partea a doua. Care petrecu pe miarea care era, vrut să află avocatul poporului, vrut să află Parlamentul a României, vrut să află și primul ministru. Și le spus așa, că avem un him bânăm de daunii de ani, că avem una limbă, una istorie și una cultură. Până tot a avut urechile închise, să le deschidă neheamă și după ce le spus, care him, ți catadic se dea de peste noi, cum fu blestemul de la Pacea de București. După blestemul acel vine altul blestem peste noi aoații, ne alexiră nomul de românii din afară și ne băgară tu legea țea și pe noi armânii ne vătămară de să fiți români de peste tot locul. Nu are armâni. Și este grim și ne adunăm aua și le zici, va ne dați audiență la avocatul poporului care lipsește seasă, îți ducă la judecată și zic că este lege, nu este constituțională, nu este cu legea a crahului, nu este cu toate normurile europene. Nu puteți voi să ne duchiți pe o lege. Noi pânăm. A este vrui, a este răspuși, vă zic tot la cupțânii zboare, și răspuși nu de tine, mă, și de zbor, și de ce minduiesc cu eu. Că eu nu ești cu ni lingvist, ni politician, eu ești cu un avocat. Mai eu, să zburăsc cu, nu zburăsc cu pe ți-avzii de ăștia acolo, zburăsc cu pe documente. Și eu l-arătai, le spușa este documente și el se-mi da zbor înapoi. Că zic așa, prota și prota, limba era vechea limbă, era de cinci dialecte. Româna, armâna, meglenă româna, da, este istro-româna, bun. Și zici așa, româna, dito este, iar erau isatuti, erau ca surori, erau ca fete surori până fumeale. Și una de ele, mamarea, smărtă. Smărtă și ajunse la casa ei, ajunse avută de avută, ștora, alante, surori, voi ziceți că sunt uhiile ale ei? Poate dar nu, este ziceți voi. Eu zic pe mintea mea, care nu am școală. Mă te întreb, cum surorile este mai ajuns și una mare? Și le ține tu casa ei, vahi.
sunt fiile ei, sunt surorile ei. Și noi, armăile, suntem una soră care crescăm și tora înălțăm lumea toată, care avem una cultură, care avem una limbă, crescăm și noi. Și așteptăm să crească și alanti mazor. Alanti, posibil, să n-armaseră surori. N-armaseră surori. Și avem, cum zic, să le apridunăm, să nu chiar, ca în obicei, ca în tu te arăzli. Știi tu în călivă, știi tu în palate, știi ți două, arăzi la noastre să le viclem, că le avem frică de la uștii spre uștea noastră. A este le spuși cu scurte zboare, mai le spuși cu documente. Ștora, poate treacă peste zboarele noastre. Că noi putem și, ma noi nu ieșim să urlăm de sucache, ca alte, vreau să zic un zbor. Noi nu ieșim de sucache, noi cu zborul, cu îndreptatea, cu legea, vă căftăm să ne dați îndreptatea noastră. Nu ne dați de la voi. Să spuneți, aveți îndreptate. Și voi lipsește. Cum, Dora? Cum zicea, nu știu care, tumușata gârdină a Europei, cu ahătile licii, înșate, de toate buieile, de toate anirăsmile. Este și licia noastră. Dora noi, tot de-alante, le udăm și a noastră să uscăm? Asta vrem. Să ne creștem și noi lilicea noastră. Să ne creștem și noi limba de inimă. Când am duc tu biserică și avdu tu limbă xeană, că zice preftul, mintea va hechicăsește, mai inima mea ți zice. Dorul meu de inimă, tu limba mea va ascultă stămăria și Hristorul. Aia este voi. Tu băsearezi la noastre. Nu vrem să ne dară ei băsearezi. Să gârșim noi că eram noi malivenzeni care avea Academie când tu Germania. Era în șat lui Țiva, așa zice un scriitor. Când la Bonn eram șat lui Țiva, armânii aveau Academie. Și de acolo țira hățe grăgheți. Umplură Europa toată. Cu de toate. Și cu părați, și cu mintea, și cu opere de artă, și cu ție Academie lucrară, și tu România, și tu Grăție. Câte sculară. Și eu le zic așa. Aia este plica drată de armânia noastră. Aici sunt intineni, sunt armâni. Erau armâni. Vedea din plică. Nu vă căftăm înapoi, că noi nu avem un crahul nostru. Aia este snia mare. Ma, să nu agârșiți că este plica drată de noi și nu ne călcați în cicioare. Ziceți că nu him, că him altul ceva. Aia este le zici pe scurtul și după prânzul, după ce vă smătăm, va să zburăm, tuti ți avem pe adarare. Mulțumesc. Și nu băgăm limba armânească, tu școlilia voastră când tăsum acolo în Balcan, sunt donat, că ți cratu, părti de limba romană. Ce-ți băgam? Alte limbi îți băgam. Și lumea lăsară, dar poate să fac o controversare, dar poate, apam de sinte șluc, din zeasa tine nu-ți grești. Nu grești nici mine. Gritul. Tu te ești zesut, gritul de mine și toată o ia de căpare tot cosmul. Și ea unii zic că auați în Amsa de București. Te ești zesui și după ea grici cu Ponta și cu prezidentul Băsescu și cu toți alanți, ți o să ne lăsați rahate. Noi armânii sunt donat, nu știți, o să învățați manipoi. Avem o limbă, ți ne luăm de căpare cu familia noastră și nu poate să alcăsim limba. Noi fim autohtoni și fim tot în adibana noastră și fim aua. Voi nu ne cărtiți și a lăsați și dă dreptate a rămânilor ce aveți cu României. Aici era Moabetia, cu bun mes
el fugi, dice, noi petrecum carte și desul prende schimbe persoana non grata. Omul ce urmează este Moabete acolo. Iar vine și aici în Moabete avem în cealaltă. Apoi avem școlti alte, dar nu avem celor de zâmbări. Eu ți voi să știu. Ziți Anton, aveți deschise cursuri de armonă, iună scântifate, învățătoare, din viață, misli armâneaște. Aveți, este cursuri, stai camă, și care-i pălteaște, și care limbă o băgați afloță. Naca, vin la cei armâni, ce erau armâni și ăla sunt români, naca vine iara de la cuvernța armânească, românească, să le plătească acolo și le adară români. Nu este voi să știu, țeți armâna sau nu țeți armâna talantii? Gica Alexandru, Gica și George Branea va vă spună, decizi să-și va vă da și geaca și va vă întreabă. Bine, cât ai ea, cât îi spui, aveți, este școare? Băgați camerele de studiat și câte sunt. Este reprezentant armeniul Bucaratul. Tot acel grup ce se ia cu este lucrări, Părbinișii, nu vrea să precunoască Comitetul Statal de Minorități Părbinișii, Chițemini, a care reprezentant, nu neg la ambasada română. Una este. Andauna este că toți aici ia programuri din la ambasada română 15 și 30 de euro și voi vă ziceați doar de unde viziuște mai este. Vizeu per cazo. Vin la mine ca traducător de limba românești. Și a fost recunoscut de crat ca limba românești, vine pe limba românești, armânești, un sap este, pentru că pui carte și la Băsescu, și la Ponda, că tu te ești arunzită, că ți-ai luat programul a tu Albinișii, fără a să-i facă control, ca le faci control, ți limbă da, și eu tu să-ți-ai prață. Și tu arenează tu judicotul de Castilul, tu seamnă tu Albinișii, și seamnă că a cățat un alant de per, că ți-ai, eu sunt prață. Avem judicorul deschis fercă și durus. Mustaca, cu tot de joțe, cu toți alanți, avem documentele toate, eu sunt înghețați un alant de mii de euro ce sunt furate. Eu tot, apoi să-mi ziți așa, cu dau zboară, așa este sau nu e așa? Acolo se înveață armânește, ma se înveață românește. Aia este voi să știu. Ce limbă îți da acolo, la nispe acei? Mine nu am făcut nici o oră la acele cursuri. La acele cursuri avem deschis Isină, Grabova și cu ficiorii avem deschis și pe internet, noi facem limba armânești. Și deschisă la toți din viață. Acei nu știu că țin în viață. Știu ce curceau, se face propagandă deschisă română cu preftul de Taiberică. Mureș, voi câțe nu-mi întrebați. Maca voi zburâți armâneaști și predați praxa armânească la nispe acolo. Cum nu îți întrebați, Mure, voi fiți armâni, voi fiți români? Noi și împărțați. Ei, toți se seamnă cu România, fac politica lor, fac politica de România. Cum putem să ajutăm, numai dacă hiba este lucru, să nu-i mata în cupără pe armânii de afloță. Cum putem să vă ajutăm cu eu oații la chivernese? V-ați dăm boații și vă lăcăpțăm giapi, ce păreați petreceți acolo? Cum le ziceți că sunt români? Să vedem că poate sunt și români acolo. Că v-aș să aibă și politica oficială română este că voi fiți români. Deschis. Mersi, aici găsit, Tora. Vran, Alexandru, ce vă spus înainte? Ce puteți să mă întrebați omul? Te vălcăsesc. Ce să întreb eu? Nu știu, Alexandru. Ca să te lămurească, ți-achi că să știi nici ce vreți. Nu prindeți, domnul Goci. Domnul Goci, ți zburăși să tine pare că armânii chiar că smitește România. Ania îmi pare că nu ești. Armânii chiar că nu adar ei lucruri din lumea lor. Mutrat, că ce românii nu adar ei lucruri de sinea lor, nu este nou, este vechi. Este cu sute de ani mai înainte ce nu lucrăm de sinea noastră. Zicem doar în adunăm, ca să lucrăm de sinea noastră. Ilma, ca să lucrăm de sinea noastră, prin să zicem acelor ce seamnă contra coișlu și acelor ce
îi ajută și lupta acelor ce sunt frații noștri, ce sunt o cale străină. Nu poate să lăxim limba și sângele, că ce noi își luăm câte 300 de euro pe mes. Îi dau 100 la ambasada română. Și mași de la ambasada română ia prați, nu ia prați de la greți? Ai stat câți nu li zițem? Nu trebuie. Iar mâinile care ia prați doar pilșie de la greți, te-ați nu zițem țiva? Care ia prați de la greți? Nu ia sticare, nu? Zeniu. Sunt oameni care ia pensie, care ia în drepturi de la greți. Aici nu zburăși să? Nu mi întrebași? Nu te întrebi. Stora Pandis. N-are cană, nu? Stora Pandis. Nu ia cană prați de la greți. Stora Pandis. Tora nu ia niciun armân prați de la greți. Uite un, că ți-a nu relada nici cât la el o să da prați de la greți. Și ți sfățea... Malora ținție, gine fețe ți ludete. Fețele ghini, nu? Știi că ți-a fețe gine? Că ți-a scoate gol la Acropoli, toate alte lucruri ce se fac la Athina și toate alte lucruri ce se fac cu prați de armâni, se fac cu prațile noastre. Athina practic să ne da mult mai multe accente, ala practic să ne da și limba. Eu voiam nu țin politic. Ala gine fețești cât se zicești. Nu fețești rău cât te zicești, că România nu o să zicești. Gine zicești. Nu vrem să știm politică, dar este o știm toți. Și ora vă spun eu de gârții. Eu nu le fac bate armânilor de gârții. Nu zic că fac uși drept și nu știu ce. Că batea este tot a noastră, că noi urlăm la Europa. Cum zic că armânilor de gârții, că este armân, maca de Constituția lui, zice că tot ce spații pe loc la țel sunt greți de naștere. Când sunt curajoși cei care lucrează, care adară, scot calendare, adară andamusii, cântă, ai că le cântă gârțeaște, a este legea tu gârții. Noi tora ne adunăm azi, vedem cum putem să le ajutăm și patrioții de gârții, care sunt cetățeni a gârțiilor și care nu calcă legile de acolo. Europa-s grească, alăxiți Constituția. Cum? Voi n-ai democrată stat de tot, ziceți că nu aveți alte mileți de hârție? Este absurd. Atunci când Constituția a Greciei va fi alăxită așa cum noi ne luptăm să alăxim legea este care ne Turchii, să zbată și ei, să lupte și ei, să scoată este din Constituție. Și ați vezi atunci câți armâni va sibă pirifani, că sunt armâni, și v-ați deschide și școală, va să lupte, așa chiare, sunt oameni lucrători. Ma acolo nica le este frică. A nouă nu le frică. Avau acolo nu le se frică. Nica, noi nu lipsește să-i tuturor singuri. Că el și știu ce pățesc cu acolo. Și așa adară cât pot să adară și ei. Ma, sora, eu le zic a cei care vin în redevărții, care au suflet armânesc, care mânduiesc cu de armânare. Pergalea, să le adună oamenii și așa. Să deschide o școală, să ne întreabă, să le petițăm cărțuri, să le petițăm discuri, să le petițăm putem să-i ajutăm și ei să ne șade pe loc. Ducă și ei minte. Și când vă reamintăm, doar eu vă spun ceva, când noi, în România, va să amintăm a este un statut și va să amintăm a este în drepturi, să deschise de tot armânarea. De tot armânarea. Atunci numai ta poate să ducă România să facă propagandă, cum zice și Matina dacă Caragiu, sânge va versă, m-a să ducă iara România cu propaganda românească peste Armânia ploții. Așa că nu noi lipsește să vă ajutăm pe voi și voi ajutați-ne pe noi, dar să putem să interesăm. Vrem, nu vrem, mergem tot la politica statelor balcanice. Vrem, nu vrem, mergem acolo. Doar cu minte, noi ca armâni, nu putem să aflăm cum... Ce zici, mă, de la noi ca armâni, dacă vrem limba armânești, și John Caramitu, și este armân, asta adunăm toți. Asta adunăm toți din limba. Eu, cum am vorbit? Ion.
pe origine de armânește. Și mi-am învățat onoare, eu zicea un poem de limba armânește. A fost armân și tu ți-alanțe sunt armâni. Masa lăsăm acordia, ți este cratul, ești și mine ca cratul. Ești arbinești, roman, scopian, grec, roman. Și tu să rămâni. Ți-a venit atunci limba. Astea că țări de limbă. Acela limbă de apoi, toate craturile nu ar să facă. M-ați mândui mașini, baschire. Că nu poți azi tu Europa, ți-l zic eu al carametru more, nu ți-ar șine ești sarmân. Nu, mai e, dar sigur român. Sigur român. Mă lasă-mi și pe mine. Zbănesc de ești pe mână. Nu pot. Nu pot. Noi avanți și vrem și. Noi ne țineam cu blestemul, cu părinteasca de mândare. N-avinau, intrau a hapsii, взял oamenii de aploții și-a lăsau morții, și-a lăsau ei, și-a lăsau aveare și vedeau cât îi vedeau cu ochii. Azi, cană nu n-avină. Și cană, masim diplomați, și masă zicem, bine știți, românihiți. Mă treacă să românihi. Vrem și noi zbânăm. Deci nu lipsește să facem politică când e vorba de limba noastră. Dar lăsăm capul chiar pe limba lui. Mai este. Dar este că n-ați dăm o asta. Este n-ați dăm o asta. Și nu voi să urlăm picant. Nici de zgârții, nici de dălbănișii, nici de machedonii. Că noi știm că cu România nu este mai mare ușor. Și voia lanții este mult mai greu. Să aruncați așa cum putem noi, nu adrăm atât cât putem să adrăm cu România. Noi putem să adrăm și mai mult. Este că batea noastră. Este că batea noastră. Cracul este. Nu vezi tine, le-a putrusit rechipții, le-a putrusit lungul, viitoarea va zine și alanță, va i-a putrusească. Va schiară. Mas nu mută capul. Și noi tirem că nu mucăm capul. Și nica umară. Gândiți cât noi, armânii din România, griți cu ce putem să vă ajutăm, ca să ne ajutați voi prin noi, ca să scutem în cap. Până tora noi eram diplomați și ziceam, cum ziceam de greci, ziceam, corect, România ne ajută cât putu. Așa și vă sfățem Isapea. Cât ne dea de România, armânilor? Ma cât dea din noi de România? Isapea va sibă, ei sunt un țarțieți, spuneați doamnele păltească. Zice așa, hai scăptăm la Europa în dreptul de limbă, de mass media, de școală, de cultură, să nu zicem că stăm și minoritate, că să nu zice că facem politică și să iasă scandal, să iasă încăcitură. Mă după zi o închirtăzi, a este recomandare, tora, nu putem, tora va zgrim, care vor din România. Zic că noi fim minoritari, dar și minoritari. Dar nu va fi fim amor. De aceea zic, nu putem să urlăm. Nici eu pe ea, nici ea nu poate să ne urlăm pe mine. Ca fi un, să-și capte în dreptul, smută fruntea și zdăcă și iastă și apără credința lui, chestia lui, limba lui de dat. Nu, nu să luăm cu politica, nu avem ceva bani și noi cu minte multă și pergarea, cum zici șase, iau lăsime avocat la poporul. Să spună, este în dreaptă, legea este. Eu nu zic, mas nu spune, dar va vrea în judecată. Zine președinte de stavdă, ne-am avut. Tine nu ești de etnie românești minoritar. Și noi, mai stat un crac dadă. Și noi, minoritar, nu avem crac dadă. Martin ești și președintele nostru. Ce poți să dai? Cât să dai libertate Constituția. Ce poți să dai? Ne-am și la guvernul. Ce lipsești să dai? Lipsește cu diplomație și mas nu vor, dar are judecată. O închisimă și o bitisim pe Europa. Judecată. Și o bitisim și la Națiunile Unite. Că unde nici n-au să te dau să-ți ună, plânseră când o feaseră propriul congres. Eu, toată duneaua. Și ziceseră armânii, că vrem și noi un crac, cât vrem un
un canton din Elveția, să avem și noi loc la nostru să nu chirem. Plânsire de câte tricură ar mâine, cât zburau și cât plânsire, cât ce tricură. M-aș cheța de moară nu le aveau tricută. Ma, îți vă ajutăm. Ziră și a greșiră. Și tora va zem de ureacă și ei. Ți-a tras? Din istoria. Aveți născântii, aveți semnată. La pace. La pacea din 1913. Noi zicem că vrem biserică, că vrem prefță. Toți aveau vocea snadare episcopat du Macedonie, care ține de biserica ortodoxă. La drept? La drept? Nu. Grim pânătora? Nu. Gri un Vasil, făcând până și ne-a lăsat noi să vedețim lucrul. Nu, tora mutăm și noi voața. Tora voi de acolo. Nu aveți înainte de biserică? Tora să-mi spune și un dit Macedonie. Și prota să-mi zică de religia noastră, de bisericile noastre, de masa aibă și prefță, că Vasil la drept 2-3 prefțe, masa pânează prefțele ței, au slujbă, tu biserică, tu limba română, au înainte de prefță. Să ne-am folosim cu patriarhul de oații, că mașina lipsea și să anuntă. Lipsea și să prințem noi de dânăpoi. Că îl ții mine, a patriarhului, de tot o sablu care la drept Vasil Barba, de episcopat. Știți ce-mi zisim? Doamna mea, e lucru mult greu. Ați și mine, masa la lișor, vrea la dar mine și nu vrea te deranjez tine. Ma lucrurile nu poți lua doar decât tine. Greu. Mai aveți Maica Tereza, cum salută? Ia vezi catolici, litorațiat arătul lumea. Ia vezi aici. Vor zine să facă moschei. Noi tățim. Noi nu avem loc să adrăm ună școală, ună biserică, au atu România. Eu plătim. Acel țighin de acolo ce nu plătesc cu ceva, nu lucrează, nu plătesc la craft ceva, noi plătim și nu ne se toarnă ceva. Tora să-mi spune asei din Macedonie, vor episcopat sau nu vor? Vor biserică sau nu vor? Au prefță și mă să aibă, vor prefță, dar să ne luptăm. Că nu muriră acei de oații care le-a dat prefță. Cum le-a drară un chirou, vă le-a dat și tora, numai nu vor. De ce să avem prefță? Să ne zburați care mai ne zburască de Macedonie? Hai, tot ațin de episcopatul Estului, n-a scăpat. Bună seara tuturor, dimisite doamne și dorute surări, dimisite doamna prezidentă Chirața Amelia, mi-e hărseaște că ne climată zinim la este adunare și prota dzumă când la telefon înălțăm, să zici că noi vă participăm de Macedonie. Cu discuțiile care le avem în anul noi doi pe telefon, cum eu aveam și obligația luată, vrem să aducem suțata muierilor și le băgăm daule prezente care lipseată zile unui Maria Nicola, care corespundează la educație, este plătită de stat, este cățată în afară, Iana Mihailova, care la televizie și la radio, și alante muieri care lipsează încă două profesori, au aname să avem Timisita Ceatal Nacu de Comanova Tania și alante este Anița Zlată de Bituri. Da, asta și asta e o cunoaște problema de educație și asta e doctor de... Vă să zvrăște la aia. Anamisa de noi aducem și tinerul șcior. Eu am un limba este patrida mea. El vă prezentează la aia. Aia este vele cu tinerii, Gheorghe Gioiapi, care e secretar, Vangel Dunuschi, profesor cu care este de arhitectură, Nam Dunuschi cu mass mediumului, unii Băștavela, Nacu, este consilierul nostru de știp, oameni care toți aluntă de problema și de developare a limbei, cultură și tradiție și istorie românească. Cum e situația în Macedonie? Eu vă spun un lucru. Nu alunțăm noi. Nu poți să ne ajută talentul care zină din afară, care sunteți veni, o adâmpăi. Da, o seară. Te părcăsesc cu timilet. Doar eu de la tine, de care te știu de timpul de alunță, voi mașa este zbor, ca lanti va ne le spun aței, și să alunță de limbă, de ataca la tine spune Ianea, vreți episcopat care stână de patriarhie. Te-ți și v-ați dădeam. Eu am spus cu România și tu te vă de trec că ți-ați întrebat. Că v-ați spun că oamenii să viață. Noi
noi tu Macedoniei, popul constitutiv, tu, Constituție, Republica Macedonia. Și tu, în drepturile noastre, nu te adără fără și că vrem. Noi ne alăntăm. Recomandarea unii 333 care semnă, o semna în Vinicul la Vasile Barba și la Congresul de vreo adus în decizii și după aceea noi ne purtăm ca organizație serioasă. Voi să zbrăsc cu niscânte lucruri cadrăm instituții. Actual este un moment. Lucrează instituția, televizia și radiolul care sunt plătiți de statul. Eu emitează emisie câte 3 ori, câte jumătate secate pe postul național și la radio care avem cafea seara. Și tolanță că să fac o emisie pe limba românească. La scurii care era ninte la 97, că acolo sunt oameni care sunt de meserie, când se vreți limba românească, da, vrem. Adus un profesor care îl semnă a dascăle noștri, care se ațe de profesor pe limba românească. Că nu avea până atunci. Îi băgăm la scurie și care lipsea 43 de apostoli, ca cum viață și Hristolul 12, care e către ei lipsea sivă a noștri apostoli pe Macedoniei și mai largul, de aceea fără să cățară de lucru, fără nu și sunt la scurie. Avem, o să vă dau statistică, am și vă dau, nu cherem oară, referatul care este îngăsit de corespondenta noastră și șefa care este la Ministeriatul de Educație, Maria Nicolova, i-am găsit el vă las și l-am de la televizie. Când ducem la Băsearică, inițiativa care a fost de multul cu la Vasile Barba, mine atunci aveam 14 când vine tu Macedonia, tu și mine de ei, și un om care a lăsat orică să imită în pare și noi crescum. Chim aici sau oameni, noi lucrăm pe oțel lucru. La Băsearică, noi avem România, care este toșa de Românie, care ajută la zină preșții, care vine de ciorii noștri studenți pe tisire, acolo și stornarea tu Macedoniei. Născânță de ei cântare bitului Sașo Erândălu, care Băsearică armânească de bitului era acolo, după aceea s-a însurat pozit de acolo și acolo este un Oliver și Cristu Ciolacu care lipsea zinează și spună toată situația cum este, acolo liturghii pe limba armânească tu bitului. Constantin și Elena Băsearică. Toate finanțe care sunt date sunt o disponsorare de noi armânghi din Macedonie. Tolanță că să bați, Scopia, Crușova, știi, tolanță că să bați, Iuva nu are liturghii pe limba românească. Când ducem la episcopatul care să ne dăm de vechiul, ca cum era cel de la Ohrida, ca cum o minduiam, am să ne scânte reguli care noi va să ne minduim și mai vrem să ne purtăm ca oameni serioși, ca organizații, că sunt numările, eu sunt acolo, că l-a dus Etonamisa Patriarhul din României, avem multe discuții, nu tora, când era Nica eu la Vasile, și eram prezent atunci, până nu vă da avea o limbă armânească tot Băsearică, noi nu vă cunoștem Băsearică, ațea și ațea și ațea. Așa era zbărit atunci. După aceia ciori care sunt, acolo sunt o prețță, ca să vă prețul lipsește să însoară, mulți de ei nu sunt însoarați, nu posibil prețță tot Băsearică. Aceea e situația cu acel lucru. Cu alantul lucru, care aveam Phoenix, Lândurica, care aveam la sculii, tifciorii care se duc la sculii permânește, toți ale sculii Scopie avem tu 3 sculii, avem Știp, Bituri și Crușova. Tolanță că să văd, avem cursuri care o înveață doamna Toțini și ai profesoară, nu vine eu că să înziță, și astea tu irichii, nu pot să zină. Avem un lucru mai minte, că to este momentul, noi participăm și cu puterea politică de Macedonie. Și noi avem în ăștia consilieri de a noastră partie armânească. Că eu avem mai mare populație, acolo sunt a noștri oameni care reprezentează de cultură, tradiție și ținți un prase. Anul trecut vă lățiți prin 10.000 de euro de guvernul de asociațiile armânești care lucrează de cultură, revitalizarea, limba, toate acele proiecte. Unde el proiectul avem și alții vă spune, piciorul, limba este patria mea. După asta, un lucru mental înainte de aceea, noi, tot Parlamentul Republica Macedonia, nu avea un om care să ne reprezentează. Că e nea un român din partea social-democrației, că e nea un din la liberale, era român, dar el nu le știa problemele armânești din o noastră bază nu era. Dați-mi la ombudsmanul din Macedonia una reacție, ați uitat, nu veți om, el zice și ții. Câte asociații există în Macedonie? 13. Pentru că una carte protocolară dră, la cafea una suțată, și îți da propuneri care Vasile reprezentul Parlamentului Macedoniei îți prezentează problema, toate problemele care le se discutează cu toate alante, ca cum sunt albanezii, turții, boșniații, sârghii, maghiari, toți care îi acolo. Și atunci trecută 2-3 meși, s-a drătut analiză,
turnară propunerile tutti succeste, anamisa de care toți dăței, era unul sonul, era numai mea băgată, boții tăsesc cu mine. După ți ameleațără pe tu promarul anul trecut, șază, iescu, tu Parlamentul Republică Macedonia, tu Comitetul de Anamisa de Popului Mari, care bănăm tu Macedonia, iescu și mine membru. Eu, tu ți lipsește să ducă de problemele care sunt de toate populii care bănăm, de la buget, de la ombudsman, de la judecător, de la toate ți lipsește și noi să întreabă atâția probleme. Dar este un momentul, nu voi să iau multul din discipla vostru cherou, o să avem nicăta să spun, nu lipsesc, noi vrem totdeauna să zic critică să dăm. Eu zic din discipla meu, sos de Torbinesiu, cunosc cu multul ghinii, că mine a avut altă ună misie și am trecut Albania, am intrat o cafe una coară și o gârție am intrat o cafe una coară și mi-am îndemăsit cu mulți țărmâni, dintr-un mes eram o gârție. Și mi-am vizui până când țărmâni, aua, soața mea îndiclă de mine, îndiclă nu știu de sere și alții ne scânță, ei știu, trăcuie, o zved situația. Avem un lucru nostru, se lipsea să o lucrăm. Noi vă să ne îndreptăm pe puterea noastră. Să ne îndreptăm pe noștri lăstari, cu tinerii afciori. Aua care să ne întrebăm în amisă de noi, uneoară, vă să ne nutrim în trocli și să ne spunem, desi mine cresc cu dușmanul în casă. Noi creștem cu iertare să duc un mare zbor, dușmani tot casele noastre. Nu ne știu ficiorile noștri, armâneaște, singuri în casă nu sprâm limba. Discresim scurire, chirum cu gioia pe una ziua întreagă, acolo până ne scânță armânia noștri. Acolo, da, si ficiorile sunt discresim scurire, era iubit, aveam și numai acasă. Zotul de că tot zice, ce rămâneam și la sub. Avem și actări. Mai ei nu poate să ne decurajează. El care nu va tasibă, să stă în parte. Noi gândim lucrurile la curchim și misia noastră sibă așa ca cum noi o mântuim. Noi percepțim că rolul care ghini, Macedonia ca un stat aplicant către comunitatea europeană, vor nu vor, aceea nu bagă tu strungă. Și apoi ne dea benchmark-uri, e că aceia benchmark-uri care lipsește să lucrăm sunt peste 37 de lute care lipsește ca stat să plictisim. Și masele dară, noi nu știm să suntem o comunitate europeană. Tora inim la una mană altă politică. Că aua e politică mare. Vrem, nu vrem noi, noi să avem lobby. Eu, Parlamentul European, peste care, peste mită nu. Mită poate duc acolo și sparte peste Iocul nu, pe care avem deputați de România, aveți 40 de deputați, e că 37. Sunt de gârții și acolo, de Spanie, de nu știu. Asta drăm condățeala lui Vasile Barba, Ferrarini de Italie, care și mi-am îndemăsit și avem văzut, asta drăm o cloție locul să-l căptăm, pentru că țină să-l teată acolo una de țizi, când o să ducă, hei, ți-a dat acolo. Noi nică nu him nivelul acel. Avem acel nivel care îl avem ază și asta e ghinică în adunăm și să știți, discutăm, eu găsesc o alții toți ăștia oameni intelectuali, care him toți care vin trăiesc cu lucru, să nutrim într-o unoară, să ne dăm mână cu mână și care să știm vără de noștri, care fuze în apă, ca cum găsea ușată cu mână în vârlă oaie, fuze de copii, tai capul. Nu. Este un lucru care... Nu, lasă. Nu ne luați tinta mamei, este un parabolă. Așa e parabolă. Tu ne chidesim mâna la tusă, nu că noi doar am nu că noi v-am învățat mamă. Nu! Nu-ți nouă. Voi să vă zic că noi, cât o Macedonie, to este un moment, poate avem tihi, poate că him în autohtonă populație acolo. Eu vezi tora că și Crista și nu știu, ambasade, că in acolo, noi trecură mulți ambasadă spre Republica Macedonia din România. Mulți. Și apoi îmi dăm să cu ei. Niunde ei nu zic că noi him România acolo. Niunde nu vine acolo să-ți dau un dinar, tu mână, avârul să spăltească și să le... Nu! Te insist cu Constituția, că noi avem o altă unălăgurie. Și îți va smestecă, nu poți smestecă acolo. Poți să ajut Carazan. Ma poate să punte de legătură, cu România nu știe de oameni.
Acei studenți intelectuali, mas putem să-i băgăm tu mâna noastră, să ne unim, să ne dăm. Tu de nu putem, mamă, tu să adrăm. Mas să zburați că armâneaște, să nu fuzi. Mas nu zburaște armâneaște, e problema. Iar au învățat, problema noastră e iasche la noi, că noi toți zicem, vă ne băgăm în parte, de-ți să dăm să scăpăm. Mă, noi nu mă spre că nu știu că mine nu la viței și ori în casă. Și ori vin la moarte, la 60-70 de ani, lichidă și perie, și ori eu să scap țăra. Cum să scapă? A să scăpăm cu organizațiile, cu instituțiile, pe NARCA, să ne ridicăm. Comunitatea europeană, că mulți zic, Europa va fi patrida noastră. Are de are mare. Franțuzi. Bine, poate ies cu alatusi. Ni un gardul la lui nu și-a sparții. Ni un franțuzul zice că câți frați ahânță franțuși. Noi, avem mulți de noi care sunt și cu mulți frați. Nu și-au, știu Macedonii, știu Gărții, știu Arbinisii, știu de tot. Avem mulți oameni care vor răbdă. Care ne ținem noi să dăm un centru, că noi tot pânțăm la el și bun, vedem că nu se face. Hai să avem noi casa noastră. Cum vă adrăm? Avem un buget, acum chim, tu Macedonie, casa care era dracul tumultul perioad, toată ziua, scurie întruțească. Cum vrei? Că nu putem, toată noi, tine bază, mănântea de la noastră, am avea femei, cotizații 11, noi aveam instituții, aveam case, core întregi. Azi, spustusim toate lucruri. Și vă păcărsesc cu aua, noi putem să mergem mașcară să dăm instituțiile noastre și capacități pe care le avem. Atât. Nu voi să iau, asta interesează să vă doamna Amelia. Ok. Mai este lipsat să ne răspundă descăreții despre... Vă să spună toți. Vă stop. Eu de nu știu să-mi fac. Deja bandă și ce din primaie. Îl lași de mână patriarhul vostru, Tăiniheanu. Îl ducești la Patriarhia din România și știți, more, noi vrem să ne se dăm episcopat cu mânățăsele la pace, ca să nu ne ducească, țările noastre să le aprindem, să morția noastră, să puteți-lăm inimă, nu de pinta care achităseaște ce zburaște vârgarul. Noi, iar rai cu patriarhul a vostru, la patriarhul al nostru, zici, e greu. Cum înțeleg? Păi, Nicanu, patriarhul al nostru, zice că este greu. Și uite și cine? Eu nu pot să dați. M-aș putea, mă să mama Teresa, ți-a mama Teresa pe religia ei. Nu pot. Dora, păi zic, bazină, pahule de Macedonie, cu patriarhul al lui și noi toți vă sim acolo în afară și nu vă seasă de acolo până să nu se îngăldesească să ne adară episcopatul Macedonie. Îl vreți episcopatul Macedonie? Vă spun, doamnă, tine ești avocată, ca fi un stat și are al lui ca fi un stat are un nom al lui. Ții lucruri. Noi acum andam să școală anul nostru, și față de România. Noi căutăm păsărică, Macloi este un nom. Ca să adrăm noi una păsărică a noastră separată de acolo iubănăm, are nom care vrea să adunăm unii de oameni, semnătează și să deșteptăm păsărică noastră. Alt un lucru. Aua tot să vedem. Cu care păsărică vă ținem? Vă ținem de păsărică din Poli. Din Poli, din Constantinopol, vă ținem de Viena, de care păsărică? Acolo sunt scânte noi care au mulți oameni chiar oară nu cunosc cu această problemă. Și a noastră păsărică nu-i precunoscută. Noi zbrăm că noi căutăm să avem discuții de limba românească, vă spun și o ofertă care prețe și ai să și până nu vă davau pe limba românească, scântați la păsărică, avem mai pituri pe acest moment. Până nu vă da scântă pe care noi nu recunoștem păsărică. Este apandusea care era dată de acea lantă parte. Stăinica. Da. Tora, ei au un borgi, de-anda n-a sparsire și n-a răspândire. Nu știu de s-au borgi. Tu, pacea din 1913, zis și că tu te este crahul, ne garantează că va ne lasă școală în limba păsărică. Așa facă un episcopat. Care o ziceți? Maiorescu, titlul Maiorescu. Nu titlul Maiorescu, care semnare pacea. Pacea. Domnul, ministerul de externe, ale nu. Eu luam contractul, doamnă Chirață, eu nu vin după tate, după sani. Deci, ei au este borgi.
Și nici eu cu aeste porci la patriarhul. Știi tu unde? Aeste neurotăxiră. Noi nu vrem să schirăm credința noastră, cum zice și Matilda. Are, ne cheamă, nu este Idia cu aeste ortodoxă din România. Avem o noastră credință. Vrane vă să spui tine, că tine știi mai bine cum este. Ma, da, ajutasnes na drăma este episcopat, nu da fiu stora. Asta este Borgia, când împărțiți, vrem să noi păsari ca să o avem de adulți. Este greu, zice. Ei, noi ne dăm în parte că este greu, va ne da în afară patriarhul pe uși, va să intrăm pe cercă, cum zicea Vasil. Și iară va ne-am pe uși, iară va ne da în afară, până când va ne ascultă și va ne da în lucruri. Este voi de la voi. Moderatora, nu putem să zburăm atât mult. Nu zburăm, mama, voi să dau pandăse. Da. Că tine zici un lucru. Bine, bine zici un lucru. Să spun că noi eram, discutăm lucrurile și de apățea parte de să rămâne iar avățări. Mai vrem noi biserică armânească. A noastră biserică armânească, când vă registrăm cu vula noastră, cu toți lipsește acolo, preștia noastră, de care biserică vă ne legăm? Vă ne legăm de Patriarhia ale Macedoniei, ale Arpenisiei, ale României. Nu voi să-ți brăscu. Nu voi să-ți brăscu. Vă spun, nu. Vă pot și să spun. Contractul de la 1913 ani, ne-a răsără toți, semnată de Toncep, ministrul de externe și primul ministru al Vârgăriei, a Vârgărul Pașici, care tot era armânt, și al Venizelos de Gărției, și și ei băgară una clauzulă să te uitați că toți lipsește să inisească băsericile, școalele, să nu le stingă. Ma a noștri frați ortodoxi și episcopatul, toți a greșiră de ei că o subțiră laptele de data de rămân. Îți plictisii. Nu putură, că ați ai mamare, nu vă să intru, că le-am și documentele, nu vă să. M-a fost să zic că noi, și Dumnezeu ne așteaptă, și Hristos, și toți ne așteaptă ca să cântăm și să ne înclinăm pe limba noastră. Că vă nu oară tăți-vă, ei, voi nu aveți spus, nu am venit pe putere. Și bine posesc cu proiectul, Iisus Hristos nu era cu teologie, cu facultate, intrat o biserică și cântă permanent. Asta e altul un lucru și asta e o problemă de oameni care cunosc, că avem și oameni care nu știu aceste lucruri. Asta e un problemă care găsești, noi avem vrerea, altă-i putere și altă-i vrerea. Vrem să avem și ne înclină și ne încrunăm permanește și scântăm permanește și să ne adem la biserică și voi să vă zic că toate biserici pe Balcan sunt național-șoviniste. Bun. Eu tot poate iau de mână când aveam la patriarhul de Comoară. Nu, mă evangelici cu patriarhul ătău. Sigur? Și cu prezidentul de Macedoniei, vă zic. Nu-i problemă. Ok. Așteptă. Ne cheamă să ne pizăm. Este Borgia ta, să ne spui când puteți ziniți, noi vă așteptăm aua, vă așteptăm la Tora. Hristos, domnul Cherața, că avem și un prezident. Nu, vreau să este un lucru, când găsești. Când nu vă ne spuneți, cu una carte protocolară, vă spune, noi avem comisia de religie, și asta e o directoare care este o sărbătoriseare a Guvernului Macedoniei, a dus o decizie de sărbătoriseare a Joiei Naționale a Românilor, 13 de mai, este oameni care chim, avem prezidentul și oameni, membri toți, și este muiare, este va și descrie relațiile cu România. Dora, trebuie să adică, vă ne zburască, nu? Nu, Dora, voi, după ce să repetim toate problemele, dar vă băgăm pe arată, și după iara, trebuie să adică va să zburască aurii, ca alte probleme va să zburască altul, dar să discutăm toate problemele. Nu agonisim, că avem școlile, cu tătua, ca să zburăm, și apoi să le băgăm pe carte ce avem de adrare. Pe tine te băgai pe carte, pentru că ne spun când nu va veni, m-ați vreți sau nu vreți episcopați, m-ați vreți
Mas nu vreți preț și călugări. Avem și mănăstirea noastră. Mazva, dacă aș Gheorghe Vrana, Mazva Alexandru, care este mult învițat și mult știe de catatixa noastră, mâine va să zburească și el de acolo, tot la prota oaspețului. Deci, Bărgărie. Cinstite doamna Mega, cinstite doamne și domni, Am mai puțin ăștia zic că sunt supărat. Vedeți, interesat lobisul cu toate. Tinisită doamna Mega, tinisite domnii și domnii, vruță rămâni, bună tua și de la mine. Dic ninti, o să vi prezentez. Eu fiu Lencea Unaun, de Vărgării, de Căsăbălu, Velingrad. Mintata Dorcova, Martata, Velingrad. Asigurări. Da. Economică, asigurări. Михарсейско канакиматло есто андамаси, muerilor armânii, slom partiși noi armânii divărgării. Vă să zburăți cu cât pot armâneaștii, am vă iertați că răzbag vă războr vărgărescu, am vățit să drâm, dică răbănăm name să divărgări. Tora voi să spun, ții că tastisa noastră și ții lucrăm noi, de limba noastră armânească. Najma mare problemă este că him din păpțăni. Tu vărgăria avem numai multul de unanii ținții sud-germani. Adrăm una misurare la anul unanii 908 și făcum listă cu fumeile. Velingrad, Dorcova și Răchitova avem mași șaptizăți curate fumei armănești. Velingrad 37, Zații Dorcova și 13 Răchitova. Misticate fumei armănești avem 138. 76 Velingrad, 13 Dorcova și 39 Răchitova. Tupțânii casei să zburaște armăneaști. Tiția mași 10% diciorii știu armăneaști. Nimti 15 ani drămă un curs de 3 meși cu fciori camă tineri și camă tricuți. Noi ne înduim că putem să uțănem tu initorul chero, limba mași cu pareili de folclor, de cântiți armănești și andămăsearii cât poate mai multul și zburare armăneaști cu oioare mai multe de 2 armâni. Nimtizați ani adunăm portul armănescu și macherii de tuban armânilor și de muzeu tu unul dă de la stat. Dijali mari, niti 2 ani, nu lua restul dă. Tora nada altul dă, care are ananghi de multul lucru și putem scundrițem na sunt elipsi najma țân 5-6 mii de evrați. Tu este citi că stăm de la Ministerul de Cultură, ama nu naprochiara esta noastră căftari. Tora avem tu scupom, scăftăm cu vără proiectul și să băgăm turada estul de ținău da statlu, să rădăpsim muzeul tu estul de și putem acolo să fțem Dunările. Care tot e răbdarea de partea voastră. Da. Și pe carte scriată, aia este doar tău. Slona așa oară. Eu dicția că se abloții, voi vă aluntați să nu chiar limba, cu cântec și cu joc, dar vă măcar da. Va este, nu sunt limba. Va limba, tu școală păgare. Cât sunt? Zicește că sunt. Cam mărișorii astăzi le adunea ței sunt și să-l înveți. Să știi pe care e istoria noastră.
care sunt oamenii care au luptat, ci oameni mari avem, care cum? Și limba nu se înveață un chirou, un vițanu acasă, ca și era. Tora, una limbă, una cultură, nu se înveață mai școală. Altă tulii chiar. Dar este, vă vedem cum puteți voi să vă ajutați și cum putem și noi să vă ajutăm, dar să puteți și voi cât unim pe școală, vă vedem cum vă omenim, dar să băgați și voi pe arată limba. Ora Grecia, da? Care seară sunt mai mulți. Care vor să spună de la ei? Joia, Zetinica, vrei să facem și apoi, numai înapoi, eu cum vrei? Nu, stai ne cheamă. Nu are problemă, tot m-am multe, să-mi abțin. Stai ne cheamă. Câți vine de gârție? Câți vine, câți oameni de sferă, venim dați. Dați, toți dați să zburăți. Dați un cumva. Noi dați, vine băieții, să ascultăm. Nu ne avem șanturi. Măcar pe una problemă. Care vă înzburască de limbă, care vă înzburască cuțit, să ajute ei cuțit, putem să ajutăm. Care să înzburască, avem oameni care zile, dacă Matilda sfeați acolo, avem plagă de sfeați Matilda. Deci nu știu înapoi oamenile. Ałații nu este Congresul Andamusa Amierilor Armâni. Nu! Este Andamusa Armânamelei în dreaptă din mierile armâni. Noi șase, măcari, așa cât. Numai și armâni, este Andamusa armânilor a noștri. Dar sunt uștăvați ałații, când numai știu zverga noastră să le răcădute și ei sunt armâni. Doamne și domne, bună seara! Ținilor de Musim, un mult mare fericită doamnele eu cunosc doamna Zoia, doamna Aurica și am înțeles și mare doamna Chirața Meia. Vă văzut dau zboare, că rămânile de Cârcii, cum recunosc eu Iani Coconi, eu nu vin ca viceprezidentul de la Liga Românilor, uite ca prezidentul de la Societatea de Seres. Vin ca român, iutor de limba armânească. Asta ce am văzut. M-am văzut că carte una părție iubenează armânamea, alții de Românie, alții de Bulgarie și alții de Cârții, carte unul și are a lui și problema. Să știți că aveți de doamna Chirața, că nu mă zic cu Iania mea, că numă, că rămânile zice că Cârții au problemă, să spună scaftă limba, scaftă nici altă vorbă. Să știți, unul și una liurie. Armânamea Cârții nu are ca una problemă, aici vor scaftă o dată. Au văzut toată limba, că eu așteptam astăzi să aduc cum avem să zburăm toată limba, cum putem să învățăm limba. Când eram viceprezidentul la Liga, o întâlnire în 195, eram cu domnul prezidentul și eu, cu mulți alți, eu eram la Liga Românilor, deci voi ziceți că Liga Românilor măsură 112 de suțate. Așa este să știți. Și aici ne lătrăm, tinisim domnul Evanghelul Zapas, eu muri mai de 150 de ani, ca ăsta, și Andamusa armânamelor, înainte de marea casă care au dus Atina scriptură Zapio Megalo și Panathinaikos Stadio, acolo era toată armânamea, aproape a 5 minute de armâname. Și ți-a văzut că nu are problemă armânile ce vor scapă. Așa, cunosc o Zoia, le cunosc cu toți astea. Ce altul vreau să zic, că am multe să zic ăla, nu le-a chiorăm.
Și ne ducem la facultate, care știm eu, nu zic facultate eu, la facultate, să angăpsim limba armenească. Și la Aristoteliu, care știm eu. Upăgăm tot Aristoteliu și ne zice pritanis, și acum zic pe armenească pritanis, capul de la universitate. Așa. Upăgăm pe Rana, o dată 3 ani, cu angăpsire pe carte, am anăzăsiră. Nu trebuie să o aficeți. Este limba trebuie să se înveață. Pregătiți și eu și ficiori, și o altă, și o dată. Este cum știți voi, cu cârții avem pontii, cunoșteți și un ponti, așa? Trachioți, micrasiață, care nu și are limba. Care nu zice că scaptă limba oa, tot să avem zice, zate și cama limba cu cârții. Și noi băgăm pe parte, zicem, cum putem să învățăm limba noastră, care următoare cea tare. John Kennedy, prezidentul mare din America, zice, nu zice ție tare statul de lumea, ala ceea zice, ție tare lumea de statul. Dimitria meu, care îl cunoaște, este de 16 de ani. Zice, este tu care îi răzbroaște armâneze. Ți-l zice eu, Dimitrie, prinde să înveață limba, manine să apucim din casă. Când noi nu pentru casă, mai mulți de oa, nu zburăm armânețele, am ajuns cu statul de până limba cea, miulea, când tinerea mea, cum vom aveață. Singura. Putem să dăm, să la scurba aia, că mai ia până să înveață ficior. Și zice, am găsit la soțate, nu este mai soțata noastră. Familia are ferie, are baicu, are și alte soțate, iudăsile la școală. Care ficior vor și să înveață limba, dar o zi de săptămână lucrează soțata de limbă. La noi, pe soțată, avem un 150 de ficiori care se înveață când joacă școală. Dar câți ficiori, cât vă se pare că ține să înveață limba? Sunt aproape 15 ficiori, sunt. Alții țin cu jorea, nu putem să ducem. Care va și nu se înveață. Și de aceea se zice, mai multe interesează de limbă, de felul înăuntru. Prindem mani să zburăm noi și să intră tu mădu anicoi ca de asta din mult unicu. Tora, ție altul vreau să zic, un altul, Pola voi văzut că țin multul mare, ferestoase, multul bun lucruri odată de toată seara, de la donare, ca cada să spună în mintea lui. Am eu știți, vreau donat o oară să treață, au una tare adunare, și pai va el. De sala se împlină din nici ficiori, și le întrebăm, cum vreți să învățați la, cum este la fruntiștirul carmaniască, toată frate? La școala, ok, fruntiștirul, cum învățăm engleza, că ne învățăm în afară? Cursurile. Noi zicem, găsească fruntiștirul, haideți că dezboară, eu nu pot să înțeles permanențe, completarea. Și zicem, vreți să dăm fruntiștirii, vrem să băgăm la scusiură. Am scaftul cam mare interesul armănii de tu Sărbie, de la parte de mass media armănescă, că națăm din la parte când armănii de tu Sărbie nu sunt o parte de unde din ai mulți. Sigur că în parte de corpusul armănescu, fără de cai armăneme nu vă sibă întreg. Hristo de putere. De adică este că putniceamă a greșit. Ma, ia, și spuse amărtia Șaurica, că va greși. Care nu plânge, care nici nu plânge, nu are mâncare. Ma plânsești tora, v-ați năminduim, până-ți fugi acasă, avem și mâine chirou. Vă vedem apandise la toți, puțin noi putem să vă ajutăm. După ce vă ascultăm toți, ce ananghi aveți și cu ce putem noi. Și poate să ne minduim și noi, să vă spunem cum puteți și singuri să vă ajutați. Mă vizum care este tora situația la toți. Multul ghineadași, că plânsești, că tora nu va greși. Un lucru voi să-l spun de tora, de limbă. Avem înainte, prota să scutem, să băgăm tu bani în Moscopolia,
Știți, ne adunăm în București, la Skopje, nu știu eu, știți, nu ne adunăm cafea acolo, știți, tu vacanță, nislis, nu-l ducem acolo cu dadi, cu dascăriții, să zburască, una vacanță, să adună, să cunoască. Aia este așteaptă dada Moscopoia, să vadă, să afdă, și auzi de maștinile să alagă toți spre acolo și să zburască, să ne vadă și Dumnezeu. Aia este lipsește. Un din proiectele care spal zburând mâine. Τώρα voi niciam un mică adăugare sau daraoații. Tălihea sunt obțâni, eram la casa voastră, iar al Branislav Nușici, când în stuplu dramaturgul de săține armenească, o adrat mult umșată, hiți obțâni m-a vizui că adras lucru mult bun și papi și ți duchi eu la oamenii ăștia, că eu duchi și când doare doi armâni nu poate să chicăsească. Ei sunt udati cât sunt mamulță, masa chicăsescu, sunt pe una, așa este, vas luăm urnechi de la voi. Tu ți mutrești noi, ca zinim cât mai mult cât voi, închisim în cali și mindescu ca este vas ducă mai larg. Tora eu armaj borgii tot Macedonii cu zborul al Vanghel Dunii, de struga să-i dau, și doamna de Pitori, ți dăsi că știi ghini situația da. Vă închistesc cu așa și vă mulțumesc cu la tine. Aristoputul, care spirituală distrugă până Bela de Sus. Un proiect mult bun, ține ajutat din Ministeriatul de Cultură din Macedonia și Banca Mondială. Amintăm că suțata armănească aproape inițiil de idolat. Primindui vineaoații taha în dreptul, în două poemate de tip scurte, scriate maxus de limbă și scriate de limbă când o puneai tip marginea de grăni, marginea de haul și nu să-ți zboare de vintul, tip fac și ți puneai. Mă nu știu câțe, ascultam cuvintele acșiții, mi duceam tot cam singur și când duci singur, te scapă maș pistea, noi armânii mai avem un tihi. Îmi vine sticuri furești. Tu minte. Nu știți, nu știi Tuliu? Și adic costa prună șcâmbă, laie de zămane și căciula lui și-o strâmbă pe frămțeaua de beitane. Scoate pala și-o mutreaște, pală lungă de florie, și dolii ochile învârteaște către înțarea ghiurghiulie, zveadă în scârvâni de mule, n-că-și trec pe calea mare, și-a de costa cărăule, și-a de-și cântă de cripare. Ăla-i pindu înaltul, munte nu-i ca tine altul, în plin de țărși de căprioare, se-mi calcă nil de prici, până cad frunzele în curie și ies furli haimalie. Nu știu că îmi vine să urlu. Mi sculai și eu. Aveam alții v-a minte să vă zic, vă închisesc cu altă suie. Ziceam că mi duceam de singur. După trida mea, se astrăchiră fântânile. Necă un proscutul de apă lăhară nu se află. Aoaia stini cu chir, izvor lulete. După trida mea, nu ne aflu vâr presto se toarnă hiazmo pri căpăcli de ocli a turniților. Stehiile pliguieră cu săieți muntele tucoaste, tocate o cărare a crescut un pon. A umbrele se rădepsiră înapoi de aluntă. Eu, iermu cu crucea înainte, Don Quixote căvală. Mi-a vinară de tu limbă. Mi-a vinară de tu limbă. Limba unzea cu năpat de verde. Eu unzeam cu un cal ajun. Ne dispărța aviglitori îndrupați de tufechi, teale întruxite și una mare de lăcrimi. Iaste una lumtă ți-o dau cate un zău cu zboarele. Una lumtă mută, neștiută. Prin câmpul axenitipsearele în caftul mastea.
ninga mine, un stamnă neadastă cinușa. O, lai adghivăsitor, hiu un poet genial, tu estu chiro postmodernu, vrui eu poetul a popului a meu imperialul fără numă. Numa a mea este Gheorghe Vrana, numa o clerlomsii de la paplu a meu. Paplu a paplui a meu avea irghea numă, Gheorghe Vrana. Una legendă istorisea că dacă a fost guvernatorul prestiună temă de Tuipiru. Una altă legendă istorisea că dacă a fost dragumanul la poarta otomană. Eu fui guvernatorul prestei fandasme și dragumanul la poarta al inimă. După ziua drai citatea, mi-a vinare de tositate. După ziua drai patrida, mi-a vinare de tu patridă. După ziua drai biserica, mi-a vinare de tu biserică. Maș de picruții, vroară, nu mi-a vinare. Cruțea. Nu te apiră găhii a viglitorului a zboarelor moarte. Tu tine, zboarele nica sunt tuhii. Și ațealițe sunt o moarte vanhează. Tu groapa al inimă, pus seminată cruțea. Tu groapa al inimă, a pieri cruțea. Tinde mâinile pe cruții, iaste. Tinde mâinile pe cruții, iaste îngruparea și nihiarea. Și când ți ziceam că fiu de pirat, vă zic că în două frânturi, ți-l scriai de când eram de pirat, tu nu oaspită. Eu fui de alithia singur cu morțăli. Ma morțăl griră tu eu cu năboații hie. Ma nu te îngrochi cu morții la cel hii, nu poți fi de alithia poet. Tiții mea leapseră eu morțăli mi îngropo și mi anăstăsesc cu tu limbă, este un mistiriu. Mi doare până tu hicate, a este și cretă limba noastră. Tu mesea limbălei, în hiu tip ca tu mesea de amare. Nu noi vas xana în limba, ama noi vas xana în tu limbă. Tu ești tu chiro postmodernul, când tu n-ai mai mulți oameni o au tip și creta, câți din noi au mirache să se îngroapă? Câți din noi au mirache de curbani? Câți din noi șoarcară elpida tinihiare? Siftaia zurlă a unui poet poate să agață piră tu sufletele a fraților a lui, îi va se îngroapă de adun cu ună lumii tu ună limbă moartă. Leartă-mi minduirile. Ama anda xana ved istoria, când am ved arana. Hiu a pustusit. Arana ne-asti munciare de dor. Și avem Dumnezeul pe lăuz și stă Maria a viglitoare. Nu că se zbura avații picrat. Care fu mirachea și siftaia zurla armătulazilor armâni? Știți? Când Lucaragiane se adună Atina cu armătulazii, cu acei de pânzeană, și pentru să ne plăscăniră cratul ți se pleamă asânză Elada, ama el avea un altă minduiare. Dip ca Riga Fereu au aș multul chiro, Riga Fereu ți măratul de trapsi ni traptele. Era de Perivole. De Perivole, hiu și eu și de Avdelă. Știm. Acloții este și Ardăseana, Avdelă și Perivole. L-o luare Trieste, Prota, că era capitala maritimă, l-o terinipsiră de tip, l-o duseră Viena, acloții nu m-aș Riga Fereu fu terinipsit, nu știu mă că știți, mulți alți emburi și invițați armâni, de adun și cu marchii de Spuliu, cu frații Puliu, ți avea stampa avzită de Viena, eu te pusiră teapurie din noi asânză. Și Constantinul Cuta, care lăgreaște armânilor de Prota oară Salami să-și utilisească limba românească, să o chică după biserică, să facă și aftări, acolo se te pusește și Riga ți te pusi. Atunci, când tu toți fără pe gastul Filichie, se adună protul ministru și este o zice
Vranusis îngrețeaște, Vranoșii armâneaște, un învățat pe care știu sigur că știa limba armânească, că acel ce asitora prezidentul la Institutul de Studii Europeane de Awați de la Academie zbură cu el și zise zboare este, armâne sunt buni în zeană, că sunt caneaua. În zeană sunt multo buni, ma când tu dipună, tu câmpus tu chescu. Acesta zise Vranusis. El scoate de tu diferle de tu Avstrie, cărțile, documente și amirelul de atunci, protul ministru de acolo, ți zise de atunci. More, prindeți, vă dăm cale aiștor emburi, că va cadă păzarea tu imperiu. Vedeți? Noi vrem tahaună cochinică, ma și Riga Fereu și armătulați de armâni, vrea Sluxana bagă pe cale pentru sonii Rumeiclu, nu? Care era Imperiul Roman de toapirită, Cati, una milete, Cati una fară să aibă arada alei și este tip limpid, zății la olu, popolul suveran, este adrat din romei, vlahi, arbinești, nu mai știu ții. Aici de armătulați, iar nu știu că știu, este cuvendă, ți este îngrăpsită, ți-l zăsiră al Caragianii. Ne luăm fumelele și fara prizvercă. Câțea? Ca Nichesi nu ți vrea și ți avea mirache aici te armătulați armâni, nu a Nichesi ți avea mirache Odiseu, Andruțu, Verușu, armânul al nostru amintat Itaca, care a avut un cuvendă de tip zurlă cu Hypsilantis, care era petrecut de masoneria occidentală a Cloții, și care vrea să plăscânească altul țiva din ți vrea armătulații a noștri armâni. Ți vrea Odiseu, ți vrea Hypsilantis, ți vrea Odiseu Andruțu Verușu. Odiseu Andruțu Verușu, îl zese al Hypsilantis și zboarele sunt îngrăpsite și se află un carte îngrăpsită de un mare consul francez, era și un mare învățat, tu limba galichească, tu limba franceză, îl zese mutrea în zeană. Doamna noastră ea spicruță. Locul aestu, eu se adră asânză elada, asânză aua și atunțea, ea stimulat, ea steamoli de sânzele astraușilor a noștri. Aestu Odiseu, Andruțu Verușu, fu prost folosit de Hypsilantis. Lulu taha judicarul tum sectul Parlamentul de Corintu, și lu vătămară, cu o metodă salami grățească, zicea acel, cu strânzearea, cum zice, armeaște curată a coailor, a testiculelor, și se alăți toată arada. Ma ce vreau să zic eu, cu cuvintele astea? Eu zic, dai ma hiu zurlu, eu hiu imperial, voi vreți să-ți minoritar, vreți nu știu ții, eu hiu imperial. Acșiții, minduia și armătulații a noștri armâni. Și să nu pistipsiți că moriră. Știți sticurile este îngrăpsite de un mare poet armân? Se sculă un armatol și armase mormintul gol. Doar va da un cuvânt de tip scurtă, de cuvintele ce se ținură awați și va zboresc cu tora va lui aleapit de cheam poetul și va zburască de chigorul, avocatul. Noi vrem lucruri mări. Vrem episcopat, vrem alanti și alții. Ma prinde prota che prota să avem mirachi, să scutem de tu sintuchi, ghiștearea, ți-o clerul nu simt. Și ți este de timp necunoscută. Câți de voi ați ghivăseră vloară, traducerile teanami, că zburăm de biserică, adrate închisinda lui de la Constantin, Ocuta de la Unenile 797, ima vecli, de liturghierul armânescu, tipusit prota oară ca o ediție critică de aname de Matilda Caragiu, și care pistipsea ea că era îngrăpsită la Unenile 700, cu băgat pe Isapi Milania, cu care era îngrăpsită cartea și alte aftări. Câți adivăsiră aceste lucruri? Câți le-au tu casă? Problema este aici. Să ne cunoștem averea ce avem, că noi fim pe o rotă hală. Noi nu avem grădiniți, nu avem sculii de arată, nu avem actări,
M-a mutrit, avem mari poeți, avem mari scriitori. Au aș 2 ani, era matina când era și doamna Zoe Papazisi, și născânți învițați greți, dar n-am zisiră, acșiți ți-a pandisi să dăm șoc, câțe, că zisiră el, tu limba grețească de Tora nu se îngrepsește un actare poezie tragică, un actare poezie metafizică, un actare poezie cosmopolită și nu are iuvatul Balcan pe asta oară, câțe, ca acșiții fumira noastră, când o chim de diptul hau, tamam, atunci să putem topa de ți-am că mai mult, acșiții se adră cu carpinul la ou. Acșii cum bârnul de la unenirile noastre trebuie să ladă cu seperi, cu eliti, cu alanți. Este un bârnul de malmă, cum au ațit ochirolul anamisa de 2 polimi mondiale, fu un bun bârnul de aramă, de anami, acșiții cum fu tu Ispanie, bârnul de la unenirile noastre 17 hinghiți, acșii avem noi. Un bârnul de anami. M-ați bagă problema că noi, him, ca născând zurli, de aceea și eu, Don Quixote, câvală. Zurli! Problema noastră metafizică, zic și eu am zurleața, este și o zic de priună, este cum znăturnăm noi Itaca. Și Itaca este limba românească și este patrida a noastră ecumenică. De aceea, mă aduc doar aminte o lăgurie legată de biserică, prinde să știți că armânii, daima cu tradiția a lor, ținea de Patriarhia Ecumenică de Tupoli, după câvgălul a iconoclaștilor. Câți după câvgălul a iconoclaștilor, știți? Câți până la câvgălul a iconoclaștilor care spiți anul 848 după Hristos, dispotele de sărună, de care știți voi că ținea? Din Roma. Și avea pesia de vicar papal. Nu vă mintuiți că era catolic, era ortodox. Că împărțarea Sfeații Tunănile țin zățăpatul. Și acșiții putem să exigisim că toate zboarele se îngreacă legate de biserică, de creștinism, ațeale de protasimasiei, nu ațeale adăugate, țin de este aradă și că aprochiară cu una formă latină armânile noștri este lugurii. De aceea, iuții domnul Trim, tu istoria noastră, nu vedem un cutar. Cutarul fu o catastrofă de armâni. Vedem una patridă ecumenică. Vedem una patridă ecumenică și de aceea va fi mintimeni și să nu adrăm znie. Să nu adrăm znie. Armânii de tu eladă și eu, de acolo ți-eu, și asta este tradiția mea, ți-o învițeai și tu casă și tu fumeali, au una minte, alanță au una minte, alanță au una minte, ma v-ați băgăm tu isapeții țin aproache pentru soni și sim mintimeni și să amintăm ceva și să scutem tupa de tora taha to minuta de soni, să scutem tupa de ceva ce se nascapă de dip. Aceea ce va nascapă de dip, eu zic cu zurleața mea că este limba și ninga ne cheam Vavățân, Vladi Ivăsescu în 2 zboare zurli. Ați livet. Duchii, ziceam la un oaspită, la o altă poetă de-a noastră. Haraua ta vine ca un vintu bun. Duchii cum cărahia sufletului lea azvorismă. Le vizui pânzele albi cum lumbrusescu prihalanlu nireal al Ieheie. Arhonaftu, prea marea în dinuntru, niucaftu Itaca. Și crede Itaca armânească, nu este îngrăpsită iuva pri harta lumilei, mai eu știu că va apire iuva tu infinitul a limbălei. Vârnă-te renăpsire, nu este adrată tu vânătate. Una putere nevizută mi pinse seamă un actare minduită, când mi aluntam cu stihiile a lumilei, tu n-ai mai creta singuritate. Și tu este singuritate, n-ai mai greu aluntă, o amintai cu eu. Azi nu mă atahiu singur. Iernia, eu mi-aluntai, ți-are umplută de gioni armăldurați și de gioane capidane. Vahiu zurlu, amaignam tu eladă și înhisam zupria dar imperiul alimbulei. Înhisam cocli de șcliși cu miliuni de frați, avinați de tu imperiu, yin se scumânică cu zborul.
Polimul nostru azi este un polim spiritual. Nu cu vârxen v-ați amintăm a este polim, ma cu noi. Năpoi, să avem Dumnezeu călăuz și stămăria aviglitoare. Stămăria ce aveam pe flamburile noastre, că flambura noastră nu este aceea pseftă cu nu știu ții simboluri politice și alte rugării și cu ideologii. Flambura noastră este la aceea cu stămăria în geamă. De aceea, da, când o închiseam de tu casă, nu-mi zicea oară, până zicea Dumnezeu stămăria. Dumnezeu stămăria să ne aveagli.